trecere liberă de colo până acolo și percep foarte multe ritualuri umane că se pregătesc în seara asta, tocmai de aceea internetul e foarte, inteligența artificială e foarte bruiată. Și cred că cel mai ok ar fi ca ea să oprească microfonul și să-i traducă cu microfonul închis ca să... Da, închide tu microfonul, da. Îl găsesc între doi munți. Dar știi care e chestia? Că-s doi munți gen holograme. E cum ar veni o trecere, ca un fel de drum, ca o trecătoare printre doi munți, dar ți-am zis, munții ăștia sunt sub forme de holograme. Îs impuse un fel de paravan care și-l pune atât pe dreapta cât și pe stânga. E ca și când să nu fie văzut, să nu fie interceptat, să nu fie luat la ochi. Dar chestia e că în momentul când m-am dus în fața lui, el nu este conștient că sunt holograme, el percepe ca și când sunt solizi. O altă chestie care am perceput-o e că îmi spune că sunt solizi, după aceea iar adorme. Iar se trezește, mai îmi spune un cuvânt, iar adorme. Adică îi se pare... E ca și când doarme, parcă ar vrea să se transpună pe o altă linie temporală, paralelă, de fapt, nu, dar paralelă temporară, dacă face sens. Bun. Câtă energie a sufletului are? 68. Conștientizare? 46. E ceva de genul, nici nu este sceptic, dar nici nu crede. Ceva de genul, parcă ar vrea, dacă îi se dau puține probe, nu se dă înlături de la informație, nu se dă înlături de la a discuta. Ceea ce percep prin spatele lui trec foarte multe umbre și pe unele dintre ele îl percep că le salută, e ca și când se cunosc. Câte vieți are pe Tara? 715. 715. De unde a venit? Îmi spune că Venus și Sirius B. Și de ce a venit? Voluntar, îmi spune. Are prieteni în astral? Are prieteni pe oriunde merge, spune. Se înțelege? Îi place să-și lase loc de bună ziua, pentru că nu se știe niciodată când se întoarce de acolo. Tocmai de aceea e și foarte prietenos. Știe să-și facă prieteni. Știe să se facă plăcut în cercurile pe unde trece. De ce a dorit să facă hipnoză partea lui fizică? N-am auzit ce ai zis. Care este motivul pentru care și-a dorit hipnoză a părții lui fizice? Scuze, nu am auzit ce ai zis, să întrerup netul. Care este motivul pentru care și-a dorit să facă hipnoză? Insistențele soției, spune. Da. El nu simțea nevoia, n-avea probleme, Nu neapărat că are probleme, cât insistențele soției atât în fizic, dar și în subliminal. Percep ca o legătură destul de solidă, de prietenoasă. Pe ea o percep puțin băgăreață. Au karma împreună? Da. Nu percep dacă au karmă împreună. Îmi spune că se cunosc, dar că se înțeleg foarte bine, ca și când se susțin unul pe cel. E ca și când îmi arată o balanță cu două talere și ceva de genul, dacă pică un taler, nu mai e balanța. Da. E curios să-și cunoască
prietenii să-i vadă pe toți odată acum? Să-i chemăm să-i vadă? Să vadă? Ei știe pe toți. Îi cunoaște pe toți? Ba chiar a avut o relație foarte bună cu primul om, îmi spune. Au colaborat foarte bine. Și acum? În ce relație mai este? E ca și când el îmi spune că ceva de genul s-a terminat și s-a îndepărtat. Dar știe că legătura dintre ei încă există. Tocmai de aceea și-a făcut și-a găsit loc de odihnă între munții ăștia, ca să se odihnească puțin până începe să-i traverseze către o direcție. Cunoaște direcția sau încă nu s-a gândit? El nici măcar nu știe că munții aceștia sunt pur și simplu holografici. Are ceva timp de când stă aici. Percepe greutățile corpului fizic, piedici, probleme în evoluție, în... Percepe și în fizic, percepe și în subliminal. Știe care e motivul? În subliminal percepe câmpul mult mai dens față de cum era el obișnuit de obicei. Tocmai de aceea nici nu... Mi-a arătat cum a încercat să sară prin diferite densități ale Matrixului și mi-a arătat că unele dintre ele au fost atât de grosiere încât l-au obosit foarte mult. Ba chiar a lăsat foarte multă energie în timpul salturilor lui prin câmpurile acelea dense. A lăsat acolo energie, dar știe că mai lasă și în altă parte energie, adică la prietenii lui? Știe că se dă energie. Cunoaște regulile, da? Matrixului. Cunoaște mecanismul, îmi spune, și nu sunt regulile Matrixului. Spune că de obicei așa este peste tot. Întotdeauna un serviciu se răsplătește cu alt serviciu sau cu un bun deținut. Înțeleg că procentul ăsta de 68% de energie și l-a păstrat, dat fiind faptul că el e prieten cu toți, cu toate lumile, cu toate dimensiunile? Nu neapărat. Îmi spune că a avut boom-uri, puseuri de conștientizare în care și-a recuperat energia. Și a avut și o relație foarte bună cu spiritul lui, până să treacă prin câmpurile acelea grosiere în care s-a făcut distanțarea. Și când îmi spune distanțarea, îmi arată ce, de fapt, canalul de comunicare dintre el și spiritul lui, că e foarte, cum îi spune, foarte acumulat de energie grosieră, foarte încărcat. Da. Înseamnă că ăsta este motivul pentru care s-a perceput nevoia de a se elibera. Ăsta este unul dintre motive, spune spiritul meu, iar al doilea motiv este că încărcându-se energetic canalul și tăindu-se comunicarea dintre el și spiritul lui, asta îi provoacă confuzie și îi provoacă senzația aia de a merge în gol, de a face lucruri în gol, și mi-arată partea fizică. Mi-arată cum muncește, dar parcă nu se văd rezultate, dar mai greoaie, nu așa cum s-ar aștepta el. Spiritul lui în ce dimensiune se află? În 6. Își dorea și el, a contribuit și el la procesul ăsta? Sau? Nu. Nu? Și nu e vorba că nu-și dorea, îl aud spunând acum că a venit lângă mine și lângă spiritul meu. Nu e vorba că nu-și dorea, e vorba că el este acum într-o odihnă, într-un fel de stagnare experimentală. Corect. Ceea ce este normal pentru că și câmpul lui contribuie la nașterea unui nou suflet în acest matrix. Tocmai de aceea faptul că el se odihnește e binevenit. Bun.
Atunci hai să-i arătăm exercițiul nostru prin care el își poate aminti, pentru că avea în memorie când a plecat din sursă pentru prima oară ca scânteie, avea memorie, avea energia completă 100% a sufletului, avea toate calitățile, toate valorile lui ca suflet din sursă plecând, și din cauza acestui strat de energie grosieră, memoriile au rămas la intrare undeva și a trebuit să... Sunt în stare latentă. Da, nu știe ceva. Undeva. Și îmi spune că oricum în ADN-ul lui se află memoriile lui în stare latentă, dar oricum spune că densitatea acestui matrix nu i-ar permite să le aibă active la capacitatea la care și-ar dori el. Da. Dar și le poate crește, da? Dacă este mult mai conștientă decât până acum. Știi asta? Da, cu siguranță și le poate crește. E conștient de lucrul ăsta. Bun, noi am creat un exercițiu prin care putem să îl determinăm să-și crească energia sufletului, să-și crească procentul de conștientizare, să se elibereze de această ceață, să aibă o claritate mai bună, să aibă o stare mai bună, să aibă spor în treburile lui de zi cu zi, să fie mai lucid, mai conștient, da? Hai să-i arătăm dacă este de acord, dacă știe sau nu știe, noi de aceea ne aflăm aici. Și vreau să facem camera de lucru, Amalia, și să chemăm toate, să-l rugăm, să-i rugăm partea subliminală, spiritul lui, să cheme toți prietenii lui, toate entitățile cu care a făcut contracte, cu care a încheiat înțelegeri pentru a-l ajuta în această dimensiune, pentru schimb la schimb, da? Pentru ajutorul oferit, să dea energie, să vedem dacă dorește, cât dorește, ce dorește, să elimine din contracte, să le ardă, să le destructureze, pentru că stă în puterea lui să o facă. Dacă el își amintește că a avut voință foarte mare, care putea să schimbe toate constructele lui, toate realitatea lui, să-și o schimbe radical. Dacă își amintea că are această voință și această putere și libertate se află în el și să le folosească la maxim, să nu îi le folosească altcineva, ar fi putut să aibă acum, nu mai stătea acolo retras și ar fi putut să navigheze prin matrix cu mai multă ușurință. Cu toți înțelegem că nu e ușor, dar iată că există cât de cât o posibilitate pentru a ne recupera forțele. Și aici să-l rugăm, dacă ai făcut câmpul de lucru în timpul ăsta, cred, Amalia, da. Să-l rugăm să cheme toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, cu toți cu care a creat prietenie și le-a promis și i s-a promis și așa mai departe, ca să-și recupereze toate aceste valori, toate aceste energii, toată această putere și toate valorile, să-și le amplifice din ADN-ul lui. Să-și ia ce are de luat, să-și adune toată energia minții, toată energia sufletului, toate puterile de la acești prieteni, aceste entități. Cu ocazia asta o să înțeleagă și el citind contractele. Și să vedem dacă a perceput ceva și ne dă acceptul să ardem contractele. Amalia? A venit. Au venit toți? Da. Dracos, primul, Iahve și 2 reptilieni. Dracos, Iahve, primul om și 2 reptilieni. 5. Așa. Pe unul are stagnare, pe celălalt are poticnire, pe celălalt are confuzie, ritualuri religioase și cedarea energiei prin îngenunchiere și credință oarbă la Iahve, neiubire, adormire,
și suprimare emoțională are la primul om. Și contractul de Matrix. Toate sunt bifate cu câte 3 bife. Bun. Tocmai de aceea zice primul om că i s-a și permis să stea într-un fel de stază. Într-un fel. Și văd că a făcut și focul purificator el. Am înțeles? A primit informații? Bun, deci iată care au fost cauzele pentru care tu nu erai destul, desigur pe tine nu erai destul de puternic, nu-ți foloseai voința, nu puteai să schimbi foarte multe lucruri în viața ta, nu înțelegeai foarte clar și limpede și Cât multe timp altele. se află în asta stază, spune primul om, același lucru se va vedea și în fizic. În fizic se va percepe ca lipsă de interes, se va percepe ca un fel de indiferență, așa. Sunt făcute în zadar, lene, stare de somn, un fel de gravidenie, spune primul om. O stare în care se află acum, da? Și în beneficiu cui este această stare? Este în beneficiu cuiva sau nu această stare de stază? Nu este în beneficiu nimănui. Oarecum zice că e în beneficiu sufletului pentru că se odihnește până să pornească din nou în pașii premergători experienței sau lecțiilor. Bine. Deci este de acord să ardem contractele, da? Da, el a spus să ardă contractele și doar primul om a mai rămas, restul s-au ars. Foarte bine, iată. Că am înțeles foarte repede. Bine, acum hai să-i facem, s-au ars toate, să-i facem să-i faci și scanarea Amalia, să vedem dacă i-a lăsat ceva în corp, am implanturi, amprente, programe. Are de la glanda thymus până la pancreas, are ca un fel de tub care îi trece și prin centrul inimii. Este un fel de... îi suprimă entuziasmul, îi suprimă câmpul inimii, îi suprimă cheful. Buna dispoziție, bucuria de a trăi. Acum când îl scoate, percep că îi suprima puțin și în fizic mă refer, oxigenarea. De acolo starea de plictiseală, de acolo starea de letargie, de acolo oboseala aia nu continuă. Oboseala aia pe alocuri, dar intensă. De acolo și confuzia. L-am perceput că în momentul în care se așeza la o masă să se gândească, îi veneau mai greu ideile. Și dacă îi veneau, e ceva de genul, știu ce vreau să spun, dar nu pot să transpun în cuvinte. Bine, îl ardem, destructurăm pentru totdeauna. Da, îl scoate spiritul meu. Mai departe. Îi percep un dezechilibru la al treilea ochi și la chakra gâtului. E centrul gâtului, cum stau eu în fața lui, este puțin aplecat către stânga. Centrul celui de-al treilea ochi este puțin aplecat către dreapta. Ce vrea să spună cu viziunea lui nu prea se potrivește, nu face de click. Dezechilibru de la centru celui de-al treilea ochi îi provoca câteodată tensiune în tâmple, percep. Mâncărime în cap. Ce mai provoca? Oh, da, fii atentă. La un moment dat m-am transpus să văd cum vede el prin centrul ăsta și e ca și când câteodată prins, ai văzut la un televizor, câteodată prins programele care vrei tu să le prinzi, dar câteodată e ca și când dintr-o dată vezi purici pe tot ecranul televizorului.
Da. Are legătură cu fobia lui de acarieni, pentru că el, câteodată fiind centrul viziunii, de cele mai multe ori îl percep că are momente când se conectează la sursa falsă și percep foarte multe, ca și căpușile, ca și furnicile, ca și puricii, păduchii și toate chestiile astea, câteodată le vede, dar le vede, cum să spun, parcă vede foarte multe dintr-o dată. Chiar le vede sau este un program fals? Este și un program, dar le și vede. Iar viziunea asta e ca și când îi activează programul acela. Adică are legătură foarte mare. Iar programul acela percep că se află tot așa undeva între timus și inimă. Timus, inimă, spate. Deci interesul era să-l țină să-și activeze singur fobia asta. Corect. Corect. Bun, scoatem programul. Are probleme și cu sinusurile, văd. În fizic. Mai are un implant în ochiul, sub ochiul drept. La fel, tot așa. Îi percep tot un fel de furnici care le vede. Ca să-l sperie, a? Toate astea. Oricum are treabă cu furnicile, adică percep că într-o viață chiar a murit. Păi de asta le are în program. Da, într-o viață chiar a murit. La vârsta de 3 ani, percep pare a fi ca o pădure gen junglă amazoniană, dar nu este Amazon. Și percep foarte multe furnici, pare a fi și termite, mai multe rase de furnici îl percep că tabără pe el. Culmea și lipitori văd pe el, o piață aia. Iată în ce a costat programele lui, în a avea suferințe pe zona asta, cu viețuitoarele astea, cu acarieni, cu viețuitoarele mai mici, ale pământului. Îi mai scoate din rinichiul stâng, îi scoate un implant în formă de corn de animal, de corn de vacă. L-a împuns și vreun animal. A fost împuns, dar ăsta, cum îi spune, mi le asemuiește cu muntele respectiv. Ca și când, ca să ajungă la un proiect foarte important, trebuie să depună efort mult, să urce, ca după aceea să coboare ca să ajungă unde își dorește. Mi le asemuiește cu casa. Ca și când ăsta este motivul pentru care îl ține pe loc, să nu aibă casa lui, să nu aibă apartamentul lui, să nu aibă bunuri în proprietatea lui. Bun. Ba dacă are și mașină și cu siguranță a avut sau are mașină, toate stricăciunile mașinii de la cornul ăsta percep că i s-au întâmplat. Bun. Scoatem amprenta asta cu toată informația lui. Implant. Implant, da. Îl scoatem, îl destructurăm, îl ardem în focul purificator pentru totdeauna. Probleme cu coloana, în special de sub omoplați până la zona coccisului. S-a încercat o răpire, s-a încercat o modificare.
pe ADN-ul lui în măduva spinării. Dar a ripostat. Gen, nu s-a efectuat până la capăt, dar percep că a apucat să-i străpungă câmpurile până în măduvă. E ca și când au folosit un fel de hipnoză asupra lui ca să-l adoarmă. Au reușit o perioadă, doar că s-a trezit. Exact când i-au băgat acele, s-a trezit și s-a mișcat. Spiritul meu spune că e o procedură destul de periculoasă, în sensul că niște gri au făcut chestia asta, dar nu a fost echipă începătoare, cum ar veni, aceea a griilor. Pentru că hipnoza, modul de adormire e individuală de la subiect la subiect, spune spiritul meu. Adică o hipnoză, în momentul când lucrez cu un copil, este mult mai ușoară, da? Copilul percepe mult mai bine, poate fi hipnotizat mult mai ușor față de un subiect care are o rigiditate aparte, cum ar fi el. Și faptul că s-a trezit le-a oprit lor lucrarea? Păi s-a trezit tocmai că nu a fost, din greșeala lor. Nu l-au hipnotizat, nu l-au adormit, n-au băgat anestezia necesară gradului lui de rigiditate. Ei trebuia o anestezie, cum ar veni, o hipnoză mult mai accentuată. Bun. Și nu s-a reușit, da? Hai să curățăm tot ce i-au dat acolo, ce au apucat să-i strecoare, dacă... N-au apucat să-i strecoare nimic, doar mi-arată cum i-au băgat acele sub omoplați, la mijloc, în zona rinichiului și la coccis. I-au băgat 3 ace care pe acolo trebuia să-i bage inclusiv nanobiți. Doar au băgat instrumentele, subiectul s-a trezit și în momentul ăla, când s-a trezit, s-a și mișcat. Chestia asta putea să-i provoace daune pe termen lung. În special dureri de cap, grețuri, amețeli constante. Deci, în momentul când s-a trezit, mi-arată că au și scos acele. Iar chestia asta nu i-a lăsat decât ca și amprente în fizic, câteodată dureri de spate. Dacă face eforturi prea multe, îl doare spatele. Dacă prinde puțin rece, simte în zona spatelui. De ce? Pentru că are câmpurile deschise în zona respectivă, iar măduva e ca și când a fost puțin întreruptă, știi? Adică acolo se vede unde a intrat acul, e gaură măduva lui, știi? Da. Mă uit acum la celulele canceroase. Are celule canceroase în corp, dar nu sunt active, sunt în stare latentă. Încă nu și-a activat convingerea că și el va face, că și el va suporta aceeași, deci are gena din transgenerațional, cum o avem toți, dar nu este activă, este în stare latentă. Încă nu s-a produs factorul declanșator care să o declanșeze, dar percep că și convingerea care ar putea fi factor declanșator în crezul lui care să activeze gena respectivă nu este activată, nu este ieșită la suprafață. Are și convingerea asta, dar este undeva adânc înrădăcinată în inima lui, mai exact din 4 camere în camera numărul 2. Și o scoate. Așa. Percep că o scoate. Și mai scoate și frica din stomac că va face același lucru ca și strămoșii lui. Da. Încă mai lucrează spiritul meu la spate să închidă câmpul și îi fluidizează și măduva. În mod normal, el acum ar trebui să simtă pe măduva spinării cum i-o fluidizează spiritul.
îi scoate mândria, îi scoate frica, îi scoate orgoliu, îi scoate regretul, îi scoate neputința, după peste tot, confuzia îi scoate din cap, incapacitatea de a lua decizii pe termen lung îi scoate din cap, din plămâni, din rinichi. Foarte multă energie stagnantă, neagră, grosieră, îi scoate de la genunchi în jos, după ambele picioare și de la coate, inclusiv cu palmă, cu centri energetice ai palmei și ai degetelor. Și da, într-adevăr, din cauza energiei ăștia, am văzut bine la început, avea momente când o simțea, e foarte rece. Are mâinile, palmele reci? În momentul când m-am dus să-i curăț mâinile de la cot în jos, am simțit foarte rece, cei că pun mâna pun mort, în special pe palmele lui, pe degetele lui. Și oricum am perceput că are și o chestie cu o rigiditate mai aparte la degete, la mâini. Nu e atât de maleabil pe cât mă așteptam. Și nu-i place să fie atins de alte femei, mi-a spus. Adică se simte foarte bine când îi lucrează spiritul meu. În schimb, îl văd foarte, dintr-o dată se inhibă când mă apropii eu de el să-l curăț, știi? De la ficat îi mai scoate furia, resentimentele și tristețea și îi mai scoate ca un fel de rotiță, cam cum e rotița aia de ceas, aia de nu o vedem, aia din spate. Furie, resentimente, tristețe, rotița în spate, când și când se rotea rotița asta, chiar dacă nu le exprima în fizic, mocneau în interiorul lui. Asta îl făcea să consume foarte mult din energia vitală și din magnetismul vital. Nu-i mai percep. Rezistență la schimbare are? Nu-i percep rezistență la schimbare. Apatie, în schimb, uite. Îi percep apatie în gât, în frunte și în ceafă. Energie feminină e în exces? Energia feminină e 60%, energia masculină e 40%. Eu reglăm atunci la final. Dacă mai are ceva? Nu e atât de deschis încât să spună și celelalte amănunte. E suficient atât deocamdată, dacă... Îl deconectăm și de la egregoare. Linii de potențial de suferință, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Acum chemăm toate persoanele din prezent să-și curețe cordoanele, cu toate persoanele, cu părinții, cu copilul, cu soția, toate persoanele pe care le cunoaște. Iertare, acceptare și eliberare. Și cu transgenerațional o să facă la fel.
Parfumieri văd în transgeneraționalul lui. Inițial am crezut că zvraci, că fac poțiuni, dar nu. Parfumieri, da. Mulți parfumieri. Cum îi vezi pe cei din transgenerațional? Sunt ok? Ocupați, îmi vine să spun. Mă întrebam dacă mirosurile plăcute i-a ajutat într-un fel, le-a ridicat vibrația. I-a făcut puțin nepăsători. I-a făcut la mediul înconjurător? Corect, i-a făcut să se axeze foarte mult, cum ar veni, pe afacerea lor, și percep afaceri de familie în chestia asta. Foarte mulți percepi. Unii culegeau plante, unii le uscau, unii le storceau, unii le preparau, alții plecau și le vindeau, cum ar veni, le ofereau. Și percep mai multe generații la rând, nu o singură generație de chestia asta. Percep o chestie cu frumosul. Păi de asta zic că au stat bine ei așa, energetic, pentru că au avut conexiune cu pământul, cu energie, cu vibrație înaltă a plantelor, parfumuri. Iar în altă parte percep, îmi vine să zic vinologi, dar nu se numesc vinologi, de ăștia care se ocupă cu vița de vie, cu vinurile, cu băuturile astea fine din struguri. Viticultori. Da, viticultori, dar tot îmi vine vinolog să spun. Probabil că așa se zicea înainte, în alte generații. Da, așa îmi spune, vinolog, vinologi. Dar, cum să spun, este, tot așa mi-arată balanță când ai întrebat dacă sunt ok. Pe o parte sunt ok și e bine lucrul ăsta, pentru că stăteau foarte mult acolo, nu se mai duceau cu gândurile în 500.000 de părți. Dar pe altă parte percep că la un moment dat a început să intervină la ei avaritatea, lăcomia, comparația, competiția. Chestia asta să aibă doar ei, să facă doar ei. Iar lucrul ăsta, cum să spun, i-a făcut să-i privească pe ceilalți ca și când ar fi niște impostori. Și la un moment dat și-au pierdut omenia, spune spiritul lui. Da. Fiecare activitate are și părțile ei negative, ca așa e pe pământ. Ca în Matrix, spune ca în Matrix, exact. Lui. Da. Oricât ar vrea oamenii să-și vadă de treabă, tot intervine. Mai contracte, mai șoptit în ureche, mai influențe de tot felul. Dragi. Taie cordoanele. Bun. În ce relație era cu spiritul? Vrea să știe, era cu spiritul lui. Unitar, îmi spune când întreb lucrul ăsta. Ok, stau bine. Hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Și dacă mai ești și n-auzi, Irina, îi traduci să-și imagineze din centrul tălpilor două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și să-și imagineze cum se conectează cu o sferă uriașă, strălucitoare a Pământului, care susține întregul Pământ, această putere, această forță, această frecvență care îi dă și lui putere și stabilitate acum conectându-se cu ea. Și până în creștetul capului să-și imagineze că este plin de energie, de această putere și stabilitate. Și acum se conectează din centrul capului cu sursa pură și conștiința universală, de unde a venit el pentru prima oară. Și adună toate gândurile, toată energia, toate valorile pe care le-a lăsat pe unde le-a lăsat și se întoarce în interiorul lui și activează toate memoriile din ADN-ul lui ascunse, toată puterea inimii
libertatea, iubirea, voința, armonia cu toți din jurul lui. Acceptă și integrează energia masculină cu energia feminină și integrarea celor trei părți, suflet, spirit și mintea fizică. În cap. Bine. Curățat casa. Hai să vedem dacă mai are ceva din puncte. Dacă s-au atins. Dacă este vorba de un blocaj energetic sexual și s-a deblocat. S-a deblocat acum, odată cu echilibrarea energiei feminine cu masculine. Ok. Relații, da? Da, o să activez și o frecvență pe tema asta. Așa. Oricum n-a început de mult chestia asta. Deci n-are 3 ani de când are problemele astea. Hai să zic maxim 5, dar garantat nu sunt 5. E ca și când, cum să spun, da, 5, între 3 și 5 puncte mi-arată. E ca și când în momentul în care a intrat foarte mult pe energie feminină, parcă a așteptat să fie curtat, parcă a așteptat să fie dorit, parcă a așteptat să fie, cum îi zice, să-i se propună, să fie cucerit. Zic bine? Da, zic bine. Zic foarte bine. E ca și când a lăsat toată treaba pe parteneră. Da. Bun. S-au ars contractele, au dispărut cauzele, acum îi faci o frecvență corespunzătoare activării acestei energii sexuale, da? Ca să aibă o relație corectă, normală și perfectă. Da. Vreau să știi dacă are blocaj relațional în cadrul serviciului. Dacă a avut, mă rog, și în viața personală. Da, a avut. Și am spus că l-am văzut la masă cum nu se pupa ceea ce vedea și vroia să spună. Blocaj financiar, vedem la asta, da, Robinul Abundenței. Pe linia de potențial vreau să ne uităm, Amalia, să vedem ce e acolo, să-i curățăm linia dacă e ceva. S-a curățat liniile de potențial, da, și m-am uitat și a pus casă. Asta vreau să-i spun, să-și propună o casă. Pe linia de potențial și percep că și-a mai pus ca un fel de magazin pe linia asta de potențial. Dar tot așa, cum să spun, parcă tot un magazin cu... Mi-a dat senzația de mix, dar totodată un colț cu parfumuri, cu niște esențe speciale. Eu nu știu, nu l-am întrebat în ce domeniu lucrează. Nu știu nici eu, dar eu spun doar ce am văzut că a pus aici. Nu știu, deci magazinul este mult mai mare, are senzația asta de mai luxos, mai așa, dar un colț este special destinat esențelor de parfum, nu parfumurilor, esențelor de parfum. Irina, poți să deschizi un pic în microfonul să ne spui dacă avea ceva în vedere sau are vreo legătură sau știi ceva? Nu, ceea ce ține de parfumuri nu cred, nu are nicio Rămâi acolo. tangență. Nu are nicio legătură? Viața actuală. Și nu ți-a povestit nimic din trecutul? Bunici, părinți? Bine. Hai să-i vedem, curățăm casa. Casa e curată. Casa e curată. Mai e ceva de curățat, Irina? Avem locul de o muncă? mașină. O mașină pe numele lui?
Adică a lui? A lui, a meu, Aha. ambii. Hai să curățăm și mașina. Dacă casa e curată. A mai fost curățată mașina asta. Și casa La ea. a mai Păi fost da, curățată. când a făcut ea. Că nu e mult de atunci. Iar robinetul abundenței văd că acum începe să curgă pe el. A curs și până acum, dar a curs total pe lângă el. Și parcă alții au venit să adune banii, știi? Ce îi recomandă spiritul ca să fie conștient? Atenția pe el și nu vigilență, activarea voinței mai des. Și planuri, îmi arată planuri puse. Aha, să-și facă proiecte, da? Exact, să-și facă planul ca și dosarul. Cu tot ce include. Întâi să-și stabilească și după aceea să treacă la acțiune, dar hotărât. Fără pic de îndoială. Și pentru Îmi ca arată să... că de fiecare dată când a mers să facă un demers, a început cu îndoiala în capul lui. Dar dacă ăla nu, dar dacă ălălalt, dar dacă ăla, dar dacă mi se oprește, dar dacă mi se pun piedici, dar dacă. Și e ca și când la un moment dat dosarul lui, proiectul lui, intenția lui n-a mai fost văzută. La fel să facă și cu casa, da? Să-și pună în... Și s-a întors acasă, ca și când s-a întors acasă fără dosar. Parcă a dispărut dosarul. Iată ce important e să fim hotărâți și convinși că se rezolvă. Cu casa mi-arată întâi de toate să vizualizeze cum vrea să arate și să vizualizeze o casă practică pentru el. Nici prea mare, nici prea mică. Întâi să o vadă, eventual să-și o deseneze și după aceea să înceapă să o caute, să-și pună intenția și să înceapă să o caute, să facă demersurile pas cu pas. Adică întâi cu mintea trebuie să o proiectăm, cum ne dorim, cum să fie, unde să fie, cât să fie, ce condiții, să stabilim bine parametrii ăștia și după aceea să trecem și la fizic. La căutare. Îmi spune că e foarte important de precizat spiritului, nici prea mare, nici prea mică. Aha. Da. Așa. E ceva pe linia de potențial? Se vede ceva curând sau? Nu pot să spun dacă se vede curând, că asta depinde de el și când îmi spune depinde de el, îi se și apropie, îi se și depărtează. În funcție de puterea la lui care spiritul îmi spune că ține foarte mult de voința și de încrederea lui în pasul respectiv. Bun. Pentru că dacă are încredere, îi se apropie, dacă pune puțin îndoială, îi se depărtează. Apropo și de ultima întrebare, care sunt pașii să integreze mai bine hipnoza? Deci trebuie să aibă încredere, trebuie să aibă... Mă auzi, Amalia? Da. Să aibă... Aha, ești Irina. Să aibă încredere, să aibă... În primul rând trebuie să știe că în momentul când face un lucru, lucrul acela este bun făcut. Bine. Irina, ne mai auzi? Nu, mi-a Gata. El e pe acolo. El e pe acolo. Ok. Bine, păi hai să vedem cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare. 80%, dar o să scadă, spune spiritului. Uite, integrarea, spiritul vrea să-l atingă. Așa, hai. Irina, spune-i să ne transmită și nouă dacă percepe. Iată, Amalia a comunicat cu spiritul și spune că dorește să-l atingă pe corp și să vedem dacă el percepe. Ne auzi, Irina? Dacă el percepe. Que tu sens quelque chose? Dans les doigts? Are fornicături în degete. La de mâini, da. Wow! Vai, ce tare! Super, e sensibil.
extrasenzorial, cum se zice. Așa, ce mai avem de făcut? Deci, câte zile metabolizare? 6. Și ce să facă în perioada asta? Zice, întreabă, să-i transmită ceva Să se spiritul? bucure, spune spiritul lui. Doar să se bucure atât și să fie recunoscător pentru ceea ce are în momentul respectiv. Și spune exact așa, în momentul când vei privi mulțumit în jurul tău, lucrurile acelea se vor înmulți. Bine, mai are întrebări? Elena mai are ceva? T'as d'autres questions? Și-a mai adus aminte vreo întrebare? Tu t'es rappelé une autre question? Nu? Ok. A perceput ceva energetic în corp? T'as senti quelque chose dans ton corps? Non, j'étais détendu, mais j'ai vu des lumières et des petites bulles. Nu, spune că era foarte relaxat, dar a văzut ca lumini și ca bule, ceva de genul. Aha, bun, bun. Comme des bulles de savon. Da, cum bule ca de săpun, așa. Valuri de energie. Da, e destul de extrasensibil, am zis. La cât energie avea, sigur că da. Stătea foarte bine, cu 68% energia sufletului. Bine. Da, altceva? Aici, eu am notat o întrebare în timpul când vorbeați. Așa. Amalia a spus că câmpul lui participă la nașterea unui suflet. În ce sens? Amalia, ne auzi? Da. Ce vrea să spună Irina? Despre ce vrea să spună? Câmpul lui? Că câmpul lui participă la nașterea unui suflet. Nașterea sufletului. Ce e el pentru tine? El? Da. El soț, bine, nu suntem căsătoriți, să zicem, partener de viață. Deci partener, și tu ești însărcinată, corect? Da. Și el este tatăl copilului tău, da? Da. Am răspuns la întrebare? Asta a vrut să spună Irina. Ok. S-a văzut, Amalia a spus doar ce a citit în câmpuri, știi? Am înțeles. Contribuie la crearea vieții, da, câmpului acum. Am înțeles. În fizic, tu duci sarcina, dar în energetic și el participă cot la cot cu tine. La creșterea copilului. Așa, bună. Ce vârstă are copilul celălalt? Am împlinit 1 an. Înțelegi? Ioana, acum de ce? Are deja, e în 7 luni și are un copil de 1 an. Și înțelegi de când a intrat el în energie feminină? Ca să o susțină câmpurile ei în energetic? Deci e fix perioada aia, între 3 și 5 ani. Știi cum am gândit și eu la asta, dar n-am spus-o, că noi suntem împreună din 2020, în 5 ani cam. Deci el a intrat, pentru că energia feminină fiind creatoare, a vrut să-i dea o mână de ajutor să-și crească și el energia feminină. Iar problemele sau disfuncțiile sexuale cu siguranță au început după ce ați fost împreună, corect? Sincer să spun, nu știu cum era înainte. De la început, N-au fost de la bun început. De când vă cunoașteți, decât în ultimii ani? Da, cam... Nu știu exact decât. Nu știu exact, da. Dar n-au fost de la început. Nu. Ok. Bun, acum și-a reglat energia, da? Feminină cu masculină, Amalia, da? Și-a reglat energia feminină cu energia masculină, dar tot va mai dura. Pentru că, oarecum, în energetic, el susține foarte mult câmpul ei. Deci, și hormonii lui sunt modificați cam în același barometru în care sunt modificați ai ei.
Înseamnă că o să regleze când va considera partea lui subliminală că e necesară, da? Cu siguranță după ce va naște. Bine. Dacă nu mai... Așa, stai așa, ce mai avem? Metabolizare, i-ai zis, da? Gata. 6 zile. Bun. Cum se simte? E vreo schimbare? E mai bine? E mai rău? E mai greu? Mai ușor? Ia întreabă. Comment tu te sens? Plus léger, plus lourd, plus... T'as quelle sensation? Enfin, plus léger. En formă. En formă. Deci se simte o schimbare cât de mică, da? Da, e cum, e energetic, e în Energizat. Energizat, da, energizat. Bine, atunci închidem aici. Amalia, dacă mai are ceva recomandări, să-i transmită spiritului. Irina, e ok? Da, da, da. Bine, închidem aici.